Salut, eu sunt Alex și bun venit la un nou joc pe canal. Un joc handicapat, tâmpit și cum mai vreți voi să-i spuneți. Nu mi s-a terminat vocea decât dansez. Ce zici, băieți? V-ați așeza aici? Eu da. Haideți, băieți, să începem. Ce era acolo, băiete? Nu știu. Ok. Este un joc care este... E un băiețel care e pe wc și se joacă pe telefon. Am apăsat. E un fel de... Nu știu cum să zic. Nu știu cum să vă spun. E un fel de... Nu știu cum să zic. Good job, man. Mi-a plăcut asta. Și după cum vedeți, am rezolvat cu degetul. Vedeți ce face. Ce fac acum. Trebuie să spăl. Așa. Bravo. Se spală doar cu apă. Hai, zic și cu săpun ar trebui. Așa fac și eu la fel. Să știți. Așa fac și eu. Dacă nu v-ați prins și aia, na. Wow. Good job. Doar nu. Mamă. Era și eu să fac o dată la fel ca tipul ăsta. Good job. Am făcut și eu la fel. Mama, tocmai la asta care este cel mai greu? Mie se pare greu. Asta e ok, ia. Good job. Am fost prea încet. Vedeți cât de repede? Wow, un crocodile. Mai avem o viață. Mamă, asta e greu. E grele matematica. Gata. Hai. Mă bufnește râsul. Râsul. What? Am crezut că e fată. Nu știu de ce. Ok. Șterge! Frate, what? Man! Aș mânca așa ceva, să știți. Mamă, la fix. Nu știu care e faza cu asta.
de drum, băieți. Dinainte. E curat. Deci, așa va fi și eu la fel. Nu văd ceva. Și ăsta e un cărnățel care iese din fund și trage la aoleu ăsta, care este foarte greu de mi se pare mie. Nu știu ce trebuie să fac. Ba, știu ce trebuie să fac, dar nu mă gândesc așa de repede. Wow. Zece. Wow. Suntem tari. Mamă, la fixă aproape. Trebuie să dai și să... What? Mamă, nu mă așteptam. Ați văzut că am scos picioarele. Aici să te piși în gaură acolo. Să faci pișul la găurică. Good job. Fiți atenți. Deci vreau să termin asta. Gata. Asta e super tare. Wow, aș mânca. Dar vă dă chestii random. Sunt mai multe chestii la... Nu! Stai aici, fetițo. Hai. Aici trebuia? Nu prin frate de chestia asta. Un coleg de meu știe care e faza, dar nu-mi dau seama. Ce zice? De ce mă nu mă lasă să apăs? Hai. Achievement. Wow, am pizza. Burritos. Pizza. No. Back. Okay.
Nu știu ce moș s-ar spăla cu prosop pe el. Hai frate, o să mă pierd aici. Eram sigur că o să pierd. Mă. Ce oi? Burrito. Cine ar mânca un burrito? Cine nu ar mânca un burrito? Mamă. Mamă, la fix. Cred. Am văzut ce aveai pe telefon. Am văzut ce aveai pe telefon. Iar și ăsta. Mamă. La fix. Deci n-am pierdut niciodată la asta. De când mă joc joculețul ăsta. Hai, te rog frumos. Un scor mare. Mamă! Ce să fie din ce în ce... Ma. Mama, am noroc că îmi pică de-astea ușoare. Mamă! Nu! Mamă! Frate! Ce greu e! Repede! Nu se mișcă! De ce? Bă! Ce mă asta, bă? Bă, e așa de greu jocul ăsta. Lasă-mă în pace. Ok, cam acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Da, nu știu, a fost un joculeț tâmpit și nenorocit. Nu voi face multe episoade cu el, pentru că nu prea avem content. Nu este un joc. Așa? Și nu știu ce aș putea să vă zic mai mult decât bye bye.